ați punctat în cuvântul introductiv faptul că volumul are valoare dublă. În ce sens? Are o valoare dublă în sensul că, în primul rând, el se adresează studenților la jurnalism în anul întâi, nu materia pe care trebuie să o parcurgă cu toții, istoria presei, al cărei scop este până la urmă să le dea, dincolo de o cultură generală jurnalistică, nu, de care orice viitor jurnalist are nevoie, să le dea și câteva repere legate de trecutul acestei meserii în cele din urmă, nu, în societatea românească, adică să știe câte ceva despre numele marilor înaintași și despre temele importante care s-au discutat și care într-o anumită măsură sunt relevante și pentru noi azi, chiar dacă în alte forme. Cât de necesare sunt aceste informații pentru studenții din ziua de azi? Pentru studenții din ziua de azi, asta este o bună întrebare, pentru că de multe ori îmi pun și eu întrebarea asta în momentul în care, mă rog, discut cu studenții la seminarii. Consider că sunt necesare în măsura în care fiecare persoană din ziua de azi, nu, care trăiește în secolul 21, trebuie să aibă în cele din urmă câteva repere, nu, legate de societatea în care trăiește, și acele repere vin în mod inevitabil din trecut. Adică orice am face, nu putem să evităm trecutul care ne formează și pe noi în cele din urmă. S-a reușit cumva o comparație între mediul academic al secolului 20 și cel din ziua de azi? Și dacă da, care este raportul dintre cele două? Mediul academic, văd că azi aveți numai întrebări dificile. Da. Cred că s-ar putea face o comparație și în acest sens, asta e cumva o părere personală a mea, cred că mediul academic din ziua de azi, în începutul secolului 21, tinde mult mai mult spre profesionalizare, în timp ce mediul academic de secol 20 este cumva mult mai, înclinat spre cunoașterea generalistă, mult mai reflexiv, mult mai așezat, mult mai liniștit, pe când azi atmosfera este mai dinamică și chiar dorința studenților de a face ceva la modul concret, chiar de pe băncile școlii. Bun, dintr-un anumit punct de vedere, este evident că este un lucru binevenit și cred că această tendință se poate observa, de exemplu, în Occident deja s-a perfectat într-o oarecare măsură un astfel de model, ceea ce se cheamă Universitatea Corporație. Adică universitățile care au un sistem de învățământ interconectat cu marile corporații, nu, care își recrutează încă de pe băncile școlii viitorii angajați, nu? Din acest punct de vedere, încă la noi, bun, a fost legea Funeriu care a încercat să implementeze un astfel de model, dar eu cred că aici sunt dificultăți și legate de, mă rog, felul în care funcționează lucrurile și societatea la noi. Adică chiar dacă ai face o lege în sensul ăsta, nu știu dacă ar fi funcțional un astfel de model. Și ultima întrebare, va avea acest volum calitatea de suport de curs pentru cursurile dumneavoastră de la jurnalism? Da, volumul este conceput ca un instrument de lucru pentru seminar. Deci, în primul rând, acolo sunt texte, am selectat anumite texte, după cum v-am spus și în prezentare, cu oarecare relevanță pentru ce s-a întâmplat în societatea românească, și ele trebuie citite și discutate la seminar. Asta este. Și, evident, nu, și voi ați fost la rândul vostru studenți, știți că există un anumit punctaj care se primește în funcție de această activitate.